Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea ce vrea de fapt persoana voastră de interes de la voi. Țineți cont că această etalare este cu o singură variantă, așadar nu vom avea variante de ales. Etalarea poate să rezoneze sau să nu rezoneze în totalitate cu voi. Am să vă rog să rămâneți totuși deschiși și să luați informațiile ce vi se aplică și să lăsați ceea ce nu vi se aplică. Dacă doriți o etalare personală, astfel încât să știți exact care sunt energiile în situația voastră și la ce să vă așteptați cel mai exact, puteți apela la o etalare personală și găsiți toate detaliile în descriere. De asemenea, eu vă zice să fiți un pic atenți pe rețelele de socializare, pentru că urmează să avem o reducere de Black Friday și este bine să fiți la curent cu tot, ok? Bun. Aș vrea să vedem care este energia persoanei voastre, cine este persoana voastră. Ok. Cum vede această persoană conexiunea dintre voi? Cum vă vede pe voi? Energia voastră reală. Da? Așa. Și ce vrea această persoană de fapt de la voi? 3 cărți pentru asta. Bun. Baza pachetului, în primul și primul rând, este puterea. Pentru foarte multe persoane de aici este posibil ca luna august să fi fost o lună foarte, foarte importantă. De asemenea, pentru unii dintre voi este posibil să aveți de-a face cu persoane din semnul leului. Aș vrea să vă atrag atenția asupra faptului că aici energia acestei persoane se simte cumva puternică, dar blândă. Puteți avea de a face cu o persoană care este conștientă de cât de puternică este, dar este o persoană care nu simte nevoia să-și exercite această putere în general. Poate să fie o persoană destul de calmă, hotărâtă, dar care nu neapărat e slabă sau poate să fie cumva, hai să zicem, folosită sau nu știu de ce îmi vine să zic chestiile astea, dar se simte ca și cum această persoană cumva vrea să demonstreze că este o persoană, nu știu, nu firavă. Cumva e o persoană de care nu ar trebui să vă faceți griji, dar pe care nu ar trebui să încercați să o controlați. Cam asta este dinamica pe care o simt eu înainte de a vedea cărțile, da? Energia persoanei voastre, 10 de pentagrame. Deci, încă o dată, această persoană, pentru mine, este o persoană calmă, este o persoană care are un comportament consecvent, nu este o persoană care se sucește de la o zi la alta, nu este o persoană care se agită, nu este o persoană conflictuală, nu este o persoană care caută să creeze drame și certuri doar de dragul dramelor și al certurilor. Nu, e o persoană care apreciază siguranța, stabilitatea și atunci asta vrea să emane și în situația cu voi. Poate că această persoană nu neapărat este genul de persoană care spune vai, dragul meu sau draga mea, te iubesc de nu știu cât. Așa, dar este o persoană care are moduri mai tangibile pentru a-și arăta afecțiunea, interesul, preocuparea sa față de voi. Pentru unii dintre voi poate să fie pur și simplu faptul că această persoană are un limbaj al iubirii de atingere. Este posibil ca această persoană să aibă un limbaj al iubirii de a oferi cadouri sau de a face diferite lucruri pentru voi atunci când voi aveți nevoie. Dar sunt niște moduri destul de tangibile prin care această persoană își exprimă interesul. Nu cred că această persoană neapărat v-a spus tuturor, nu știu, un te iubesc sau ceva de această natură, nu mă aștept la chestia asta, dar, în schimb, există alte moduri prin care această persoană consideră că și-a făcut destul de clar interesul față de voi și faptul că se simte atras sau că, nu știu, continuă să vă frecventeze, dar este o persoană care gândește mai degrabă în ceea ce vede concret și atunci emană gesturi concrete. Dar dacă vreți să prindeți această persoană și să o trageți de limbă și să vedeți exact ce simte, cum vede lucrurile, nu cred că este o persoană neapărat atât de deschisă în sensul ăsta. Totuși este o persoană un pic în gardă, este o persoană care vrea să emane siguranță pentru că vrea la rândul său siguranță, nu este o persoană care se schimbă și
are câte un singur partener pe zi, câte un partener pe zi, pardon. E o persoană care, odată ce este fixată pe o conexiune, o relație, are tendința de a rămâne loială până în pânzele albe. Dacă nu, atunci fie etalarea este inversată și atunci voi vă veți recunoaște în acest comportament, sau poate să fie pur și simplu cazul că pentru unele persoane chiar nu se potrivește etalarea, dar de aceea prefer să zic toate aceste detalii încă de la început. Ca și, hai să zicem, zodii în care poate să fie această persoană, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, totuși cu acest grad de grijă și, nu știu, de afecțiune tangibilă, nu exclud posibilitatea ca această persoană pentru unii dintre voi să fie o persoană în semn de rac sau pești. Da, hai să vedem pe mai departe ce au cărțile să ne spună. Cum vede conexiunea voastră? 5 de spade. Aici este posibil ca între voi și această conexiune, între voi și această persoană să nu existe neapărat o conexiune oficială. Este posibil ca această persoană voastră să considere că voi aveți secrete față de el sau că pur și simplu nu există suficientă comunicare. Exact ce am zis eu, persoana asta este mai degrabă o persoană care arată prin tangibil, demonstrează, vine cu acțiuni care demonstrează anumite lucruri, că îi pasă, că se gândește la voi, că vrea să fie alături de voi, chestii de genul, dar niciodată nu mi se pare că această persoană spune clar tot ceea ce are de spus, tot ceea ce simte, tot ceea ce gândește, este un mister pentru voi acest lucru. Și mai avem încă o problemă, este posibil ca din cauza faptului că această persoană expune această energie și voi să reflectați acest lucru și cumva să vă simțiți nu obligați, că nu ăsta e cuvântul, dar simțiți nevoia să nu fiți nici voi chiar atât de deschiși și să puneți tot sufletul vostru pe tavă în fața acestei persoane, cu toate că ați vrea să o faceți, dar din simplu fapt că vedeți că această persoană nu lasă gradul ăsta de vulnerabilitate cu voi, nici voi nu cred că sunteți dispuși să faceți neapărat nu știu, 10 pași de unii singuri primii ca să facă și această persoană un pas. Este posibil ca această persoană să fie fost căsătorită anterior sau în acest moment familia să joace un rol foarte important pentru aceasta și probabil de aceea aici există niște, hai să zicem, tipare pe care această persoană le respectă, dar cumva le respectă pentru a se proteja. Cea mai importantă pentru această persoană va fi întotdeauna familia. Și dacă această persoană nu este căsătorită, atunci familia însemnând frați, surori, părinți și așa mai departe. Dacă este o persoană căsătorită, atunci soția, copiii și apoi restul persoanelor pe care deja le-am menționat, da? De asta zic, cam astea sunt prioritățile persoanei voastre. Cum vă vede pe voi? Cavaler de pentagrame, în primul rând pe voi vă vede tot într-o energie foarte stabilă, într-o energie calmă, într-o energie care nu este dispusă să se grăbească sau să tulbure apele în vreun fel. Ce apreciază foarte mult la voi această persoană este că voi sunteți exact în acel stil de a fi calm și de a clădi ceva în timp. Nu vă grăbiți, nu fugiți niciunde, stați, așteptați, aveți răbdare. Este posibil ca aici să fie un element de distanță care să intervină pe alocuri, dar voi păreți destul de dispuși să așteptați această persoană. Cam asta este energia care se vede. Și care este energia voastră? Regele de cupe. Probabil de aceea am simțit eu să spun rac sau pești. Bun. Având și regele de cupe, posibil să avem și scorpion. Bine, pentru unii dintre voi este posibil ca persoana voastră de interes să fie zodie de pământ. Bine, am avut și leu, da, în fine. Așa, și voi să fiți semn de apă, pentru alții viceversa. Acum, fiind o singură etalare, fiind o singură variantă, am să vă rog să adaptați pe cum aveți nevoie. Dar energia voastră, da, este firesc, este foarte similară cu acea persoanei acesteia. Probabil de aceea lucrurile se mișcă și foarte lent, pentru că nu este neapărat o teamă de tipul, nu știu, ne putem pierde unii pe alții, pentru că și voi și persoana voastră sunteți persoane destul de stabile, destul de dedicate, doar că persoana voastră îmi pare să fie un pic mai practică, iar voi îmi păreți genul de persoane mai romantice, mai visătoare, persoane care aveți tendința să vă lăsați un pic duși de valul emoțiilor, doar
că, într-un fel interesant, nu prea se vede această energie și faptul că voi sunteți firi mult mai romantice față de această persoană. Și această persoană este romantică a voastră, da, dar nu la nivelul vostru. Dar, în schimb, voi reușiți să proiectați o imagine de persoană foarte sigură, foarte stabilă, care se mișcă lent, dar se mișcă sigur și persoana asta cumva nu vă vede fluctuațiile de stări și de emoții pe care voi le aveți. Nu știu cum o să rezoneze pentru fiecare chestia asta și în ce mod se manifestă pentru fiecare, pentru că pentru fiecare va fi un pic diferit aici. Dar consider că voi oricum sunteți persoane mult mai dornice de o poveste de iubire, de a face lucrurile într-un ritm mai romantic și această persoană este mai degrabă spre practic tangibil. Întâi, hai să facem lucrurile să fie bine și abia apoi să vedem partea romantică. Voi sunteți exact invers, dar cumva pare că voi v-ați cam găsit un echilibru. Singura mea problemă cu această etalare, sincer, este faptul că această persoană vede această conexiune ca un 5 de spade, ceea ce îmi zice foarte clar că voi sunteți destul de tăcuți unul cu altul, dar din punct de vedere tangibil al acestei conexiuni, știți că vă puteți baza unul pe celălalt, știți că sunteți acolo unul pentru celălalt și se cam vede, dacă nu știți, pentru că nu se vorbește, dar se cam vede din cărți că voi vă vreți unul pe altul. Dar dacă s-ar și comunica, da, ar fi mult mai frumos, doar că nu puteți, încă o dată, nu puteți voi să faceți 100 de pași înaintea acestei persoane, pentru că atunci riscați să stricați acest echilibru și este bine să lăsați această persoană să vină înspre voi în ritmul său. Hai să vedem ce vrea de fapt această persoană de la voi. Eu stau să mă gândesc pentru unii dintre voi și am să vă rog să-mi confirmați, nu știu, cu o steluță, o inimioară, o ceva, ca și emoji în comentarii, că nu e nevoie să-mi spuneți mai multe. Dacă se întâmplă cumva că, sau dacă vreți puteți dezvolta, decizia voastră, ca relația asta să nu fie oficială, dar nu pentru că ar avea neapărat persoana asta ceva de ascuns pe cineva, dar poate să fie o situație de tipul, nu știu, cineva vrea să proiecteze cum că a făcut deja tot ce se putea face și că nu mai vrea viața, să aibă un echilibru în viața romantică, să nu mai vrea să aibă pe cineva și totuși, această persoană are. Adică voi. Vă are pe voi. Ca să nu se înțeleagă altceva. Uh, ce își dorește această persoană de la voi? Practic să rămâneți raționali și practici. Nu e că nu și-ar dori partea emoțională mai mult, dar nu știu, aici pot să fie niște interese anume ale acestei persoane în sensul de anumite țeluri în legătură cu sinele, cu viața, ce vrea să o ducă, cu ce vrea să realizeze în această viață sau cu munca. Probabil e o persoană care a decis să se dedice total muncii și posibil ca această persoană să vrea să experimenteze în continuare această conexiune alături de voi și să aveți momentele voastre destul de interesante, aș putea spune, dar să existe în permanență o oarecare distanță și să nu se, să zicem, să nu devină lucrurile cumva mai complicate sau mai dificile pentru voi sau pentru această persoană. S-ar putea ca această persoană, da, să-și iubească libertatea pe care o are de una singură, dar nu pentru a se vedea cu tot felul de persoane, ci pur și simplu ca să știe că nu, dacă vrea să bea o cafea, să nu dea explicații de ce bea o cafea, de exemplu, sau dacă simte nevoia să se plimbe, să se relaxeze, să nu dea explicații de acest tip. Și atunci este posibil ca această persoană cumva să își dorească cumva o conexiune mai profundă cu voi, dar în același timp nu vrea să renunțe la această libertate și, pe de o parte, da, vă vrea în continuare în viața sa, dar în același timp parcă ar vrea ca această distanță să rămână, ca în momentul în care simte că are nevoie să se elibereze și pur și simplu să știe doar el sau ea, această persoană, unde este și ce face, să aibă această libertate de a se elibera.
dar nu cred că este cu rea intenție, nu-mi pare să fie, nu știu, cu cine știe ce intenții de a face cine știe ce, dar asta îmi pare un aspect destul de interesant. Și desigur, acum mai avem și zodiile de aer, gemeni, vărsător, balanță, dacă ajută pe cineva cu regele de spade, dar eu m-aș lua mai degrabă după zodiile de pământ, zodiile de apă și acel leu care ne-a ieșit la baza pachetului. Dar atât. Bun. Eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături în această etalare. Sper că vă este utilă aceasta și rămâneți atenți pe canal pentru a afla mai multe informații despre ce o să fie de Black Friday. La revedere!